Lasă-i de foc toți banii, că bani, Doamne, au și dușmanii. Prin multe viață omul trece, una caldă și alta rece. Ăsta e norocul meu, ce mi l-a dat Dumnezeu, măi, Doamne. Să zic că lumea ce-o vrea, măi, Doamne, să zic că lumea ce-o vrea. Asta e valoarea mea și nu dau la nimeni de-a băi. Când te iei de un campion, te iei de Kalashnikov. Da, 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 da. De la Marius, mai din hamă. Ade cine? De la Marius și Sandy? Pentru fratele Doru, fratele nostru Doru Moldovianu, forțele de la Radiauz. Ăla e fratele meu, să-mi țină Dumnezeu. Moare Sandy după el, e ca soarele din cer, băi, mama mea. Măi, Doamne, sângele apă nu se face, frate, dona, frate, trage mama mea, băi, Doamne. Fratele nostru de la Reșița, cata, cata, ia cata, cata, ia cata, cata. O frăție ca a mea, o frăție ca a mea, nu mai are nimeni de-a făi. Alții să-ajungă pătron, o vând și pe mama lor, măi, Doamne, măi. Sângele al dracu, că e sângele al dracu. Cum este ziua de Paște, ca și Sandy nu se naște. Bineînțeles de la Sandy pentru domnul Gheorghița și fetița lui, să trăiască la mulți ani, să le dea Dumnezeu să le dea. Alo. Ia-mă în brațe viața mea, încălzește inima și sărută-mă ușor cu dulceața muzelor. Ia-mă în brațe viața mea, încălzește inima